Geneza, capitolul 10. Urmașii lui Iafet. Iată spița neamului fiilor lui Enoe, Sem, Ham și Iafet. După potop li s-au născut fii. Fiii lui Iafet au fost Gomer, Magog, Madai, Iavan, Tubal, Meșec și Tiras. Fiii lui Gomer, Așkenaz, Rifat și Togarma. Fiii lui Iavan, Elisha, Tarșiș, Chitim și Donanim. De la ei se trag popoarele din țările neamurilor de pe malul mării, după ținuturile lor, după limba fiecăruia, după familiile lor, după semințiile lor. Urmașii lui Ham. Fiii lui Ham au fost Cush, Mitzraim, Put și Canaan. Fiii lui Cush, Seba, Havila, Sabta, Raema și Sapteca. Fiii lui Raema, Sheba și Dedan. Cush a născut și pe Nimrod. El este acela care a început să fie puternic pe pământ. El a fost un viteaz vânător înaintea Domnului. Iată de ce se zice ca Nimrod, viteaz vânător înaintea Domnului. El a domnit la început peste Babel, Erec, Acad și Calne, în țara Șinear. Din țara aceasta a intrat în Asiria, a zidit Ninive, Rehobot, Ir, Calah și Resen între Ninive și Calah. Aceasta este cetatea cea mare. Mitzraim a născut pe Ludimi, Anamimi, Lehabimi, Naftuhimi, Patrusimi, Casluhimi, din care au ieșit filistenii, și pe Catorimi. Canaan a născut pe Sidon, întâiul lui născut, și pe Het, și pe Ebusiți, pe Amoriți, pe Girgasiți, pe Heviți, pe Archiți, pe Siniți, pe Arvadiți, pe Temariți, pe Hamatiți. În urmă, familiile cananiților s-au împrăștiat. Hotarele cananiților se întindeau de la Sidon, cum mergi spre Gerar până la Gaza, și cum mergi spre Sodoma, Gomora, Adma și Țeboim până la Leșa. Aceștia sunt fiii lui Ham, după familiile lor, după limbile lor, după țările lor, după neamurile lor. Urmașii lui Sem. Și lui Sem, tatăl tuturor fiilor lui Eber, și fratele cel mai mare al lui Iafet, i s-au născut fii. Fiii lui Sem au fost Elara, Asur, Arpacșad, Lud și Aram. Fiii lui Aram, Uț, Hul, Geter și Maș. Arpacșad a născut pe Shelah și Shelah a născut pe Eber. Lui Eber i s-au născut doi fii. Numele unuia era Peleg, numit așa pentru că pe vremea lui s-a împărțit pământul, iar numele fratelui său era Ioctan. Ioctan a născut pe Almodad, pe Shelef, pe Atarmavet, pe Erah, pe Adoram, pe Uzal, pe Dicla, pe Obal, pe Abimael, pe Seba, pe Ofir, pe Havila și pe Iobab. Toți aceștia au fost fiii lui Ioctan. Ei au locuit de la Meșa, cum mergi spre Sefar, până la muntele Răsăritului. Aceștia sunt fiii lui Sem, după familiile lor, după limbile lor, după țările lor, după neamurile lor. Acestea sunt familiile fiilor lui Noe, după spița neamului lor, după neamurile lor, și din ei au ieșit neamurile lor, care s-au răspândit pe pământ după potop. Domnul să ne ajute
să înțelegem mai bine cuvântul Său. Amin.